Salutare toată lumea, eu sunt Marius 170 și astăzi o să facem episodul 2 din Skype. Salutare toată lumea! El n-a avut bani să-și cumpere cască. Astea două, de fapt pantalonii i-am găsit undeva la chinezi și astea de diamant le-am cumpărat. Buții de diamant și casca. Și acum avem un nou enchant, asculțime 2. Mai bine așa. Ok. Și sticluțe. Astea le avem de la Key. Cine ăsta? De la voturi. Hai, zbor, spus. Da, am votat de vreo 2 ori. Mănâncă morul 2 ori. Mănâncă. Nu mor. Yes. Am băgat destule mere de aur să nu mor. Fură, bă! Dă să nu mă omoare nimeni, Dă să nu mă omoare. De ce la atâtea turiști ca să le văd? Da. Să le văd să fac bani. Oh my fucking god! E darkness! O urăsc pe darkness! Oh, nu e darkness. Nu! Da, nu, pe fata asta, pe nume nu știu cum. Pe nume Gagica. Oh my mama. Teleport! Da, Irina. Iarnia. Acolo, ok, am fugit. Ce s-a întâmplat dacă nu se face care ne Pui. Știi că ITP nu e real, nu? E IT cu Y mare și T mic. Pui. Nu vreau. Nu-mi place puiul. De fapt îmi place. Da. Mă rog. A continuat. Am jurat. De ce ai jurat? Aș vrea eu să-mi iau itemele. De ce ai jurat? Am căzut. Am încercat. Eu cu Nicolae și cu Ștefan am încercat să spargem micoaia, dar nu s-a întâmplat nimica. Trebuie să avem rost de multe iteme stricate. E foarte greu. Oh, nu. E fetița. Vine fetița. De ce s-a activat? What the... Irina. Mănâncă. Nu e iarna. Ba nu e iarna. Vrei să vezi? Citește și tu, bă. Uite. Iarna. Iarnia, ți-am spus eu că nu citești tu bine. Știu. Eu un aici, un noob. Vreau să-l omor. M-a atacat pe la spate, bă. De ce nu dă? Eu nu sunt prea bun la PvP. Asta are Chilaura. De ce are Chilaura? Adică say what? Deci nu mă lasă. Nu îl urăsc pe Darkness. Copil de 6 ani. Deci e Darkness. Hai. Zbor. L-a tras să se în cap și s-a dus. Deci du-te, Darkness, du-te afară, pleacă din mina mea, pleacă. Deci nu mai îl suport pe Darkness. Dacă ar mai auzi, să reparăm chestiile.
Așa. Bă, păi eu arunc pătrunele astea. A, da, mai am una. Bă, sunt rupe. Știu. Cum l-ai făcut? Știi că găseam noi colgate, da? Am luat foarte multe, am făcut foarte multe. A, știu. Oh, da, știu și eu unde să te găsesc. Știu și eu unde să te găsesc. Stai, să poate găsesc și eu o casă de aia. Uite, iron boots. De diamant. Sapă. Deci, pe unde se lua până acolo? Mă gândesc unde s-o găsim. Aha. Aici ar trebui noi asta. Nu m-a văzut Darkness. Nu m-a văzut. Am tras cu Ender Pearl-ul. Așa să facem voi la Darkness. Să nu vă vadă. Mă duc și eu să iau Golden Nugget-urile alea care le-am găsit. De fapt, eu l-am găsit primul, ai uitat? Dar nu le-am luat. Îți amintești? S-a oprit filmarea? Nu. De ce? Oh. Băi, cam atâta și cu acest episod. La mine o să vedeți continuarea, da? Și da. La mine o să vedeți continuarea. Pa. Deci el nu mai